Salutare toată lumea și bine am regăsit la un nou episod cu Minecraft Redstone. De data aceasta azi am încercat să filmez survival games, dar prea mulți hackeri erau pe un server, deci nu știu, chiar au intrat, deci eram plin de hackeri, aveau kill aura, aveau knockback la pumn, deci era infern, frate, deci nu puteai să joci. Păi bun, astăzi facem Minecraft Redstone, da. Cam aceasta este comanda care ne trebuie în afară de coordonate. Coordonatele trebuie să fie setate cum în funcție de caz, mai exact. Bun. Și aici o să apară pumpkin-ul, care este făcut de acolo, da. Și după aia dumneavoastră puteți duce dumneavoastră puteți duce semnalul de redstone pe undeva pe aici, așa, pe aici, și să deschideți o ușă. E bună pentru Minecraft multiplayer, în caz că vreți să faceți o bază secretă sau ceva. Păi, în ce constă acest merge. Bun. Da. Păi să ne dăm un pumpkin. Ați văzut că funcționa ceva. Deci, acest pumpkin o să fie teleportat de acel command block aici și o să apară aici. Bun. Și vedeți ce se întâmplă. Pac. Deci, de la această torță continuă semnalul în bloc, da, prin bloc, magnetizează blocul, așa, nu mai vreau pochiul, lasă-l acolo. Se duce așa, pur și simplu, și se oprește semnalul. Foarte tare, nu? Voi puteți duce semnalul până aici, mai puneți voi repeater să aibă putere, puneți o ușă sau o ușă din pistoane, ceva, și e o intrare la o bază secretă. Da. Ați așa o să mă dau eu. Păi, dacă vreți să vedeți cum e sistemul, vi-l las așa. Da. Și dați screenshot sau lăsați așa pe pauză și începeți și construiți. Păi, aici este command blocul. Comanda trebuie să fie set block /set block. Coordonatele v-am spus în funcție de caz. De exemplu, coordonatele noastre aici, unde trebuie să apară pumpkin-ul și o să-l distrugă pistonașul, sunt X-ul este 157. Eu joc pe 1.7.2 pentru că am Optifine-ul și lag. Când o să apară pe 1.8 o să folosim 1.8 pentru că avem mai multe posibilități, mai multă dexteritate, să zicem așa. Păi, X-ul este 157, Y-ul este 4 și Z-ul este 804. Cam acestea trebuie să... Bine, o să fie în funcție de caz, știți și voi. Acum, care mai priceput înțelege ce vreau să zic. Că luați coordonatele de unde vreți să apară blocul. Cazul meu sunt acestea. Las așa că nu le mai citesc. Bun. Și apare așa blocul și îl distruge acesta. Da. Kind of cool, right? De exemplu, dacă spamați pe butonul ăla, cam asta se întâmplă, ce ați văzut. Da. Păi, cam atât a fost pentru azi. Eu am fost iPlay și până data viitoare, pa, pa! Subscribe!